Și Hanță. Melodia asta pătună și cu mare pentru toată masa lui, pentru cumpătrumă, pentru cechii, să dea Dumnezeu putere și fericire. Mugurel, familia lui Hanțu, Ginerică, domnul Iordan, încă o dată cu Mătruion și toată masa lui și Sorin, bineînțeles Valentin și Căpătaru, familia domnului generalul și toți prietenii dulci, să le dea Dumnezeu putere la copiilor. Fac și-o două vorbe de ascultat. Ia uite ce spune. Adevărul din viața asta și grea și frumoasă câteodată. Ta Hanțule, măi Doamne, viața asta e o scară. Măi Doamne, viața asta e o scară. Te urcă și te coboară. Vorbele care le-am făcut ani de zile, că am văzut cum e viața asta și în dreapta și în stânga, dar inima nu mi-a vândut-o niciodată. Și mulțumesc lui Dumnezeu că știu să respect și un copil de 2 ani și pe unul de 100 de ani, că așa m-a lăsat Dumnezeu. Mașicule! Măi Doamne, viața asta e o scară. Te urcă și te coboară. Ce bine e la urcare când ești tânăr și ai valoare și stă lumea la a picioare. Doamne, măi Doamne, ce bine e la urcare când ești tânăr și ai valoare și stă lumea la picioare. E mai greu la coborâre când fuge lumea de tine și rămâi singur pe lume. Cuvinte criminale să rămână cu mătru meu. Ai? Vreau să spun. Dar nu mă lasă Dumnezeu, că simți sufletul meu. Trimite pe cineva ce ține la viața mea, ca să-mi dea din nou valoare, să mă ridic în picioare. Ia-uzi. Doamne, câte rele am tras eu, Doamne, câte rele am tras eu, știe numai Dumnezeu. Câte rele am pățit, toate m-au lovit pe râde. Măi Doamne, toate m-au lovit pe râde. Măi Doamne, mă mir de unde mai sunt, câte rele am pățit. Auzi și vorbele astea. Auzi.
Of, dar n-aveam inima tare. Dar n-aveam inima tare. Eram om fără valoare, mă duceam de mult la vale. Alțule, trăiască copiii tăi și tu să fii sănătos. De la cumătul meu, să rămână lui, de la familia mea, de la Chichi, pentru mine care am trecut prin greu și știe, și mulțumesc că mai sunt și oameni care m-au iubit și când a fost nu numai sus, când a fost mai puțin sus. Că Dumnezeu te încearcă, dar atunci când ești la greu, două persoane care îți dă o vorbă bună, îți dă putere și valoare. Și când a căzut Chichi, și frații lui a spus, dar el a spus, stați cu minți că nu e așa. Să rămână și Dumnezeu te-a ajutat și ai demonstrat. Mulțumim să-ți dea Dumnezeu putere. Și pentru Maru vorbele astea, familia lui, Florina Lumari și toți băieții de la masă nașului, Sorin, Mugurel, toată masă. Măi, Doamne, dar n-aveam inima tare. Să rămână, să trăiască copii. Așa cum a spus și nașul, să cântă doar la scenă pentru toată lumea. Mulțumim din suflet. Mi-aduce aminte de Mariuța mea, de fata. Dar n-aveam inima tare, mă duc, mă duceam de mult la vane. Și eram fără valoare, dar n-aveam inima tare, Doamne. Din partea lui Mugurel, prietenul meu, să-mi dea Dumnezeu fericire. Mii de scuze, măicuța. 50 de euro pentru cumătru' meu, Chichi. Vărul lui, nu și cu mare, Sorin, Maru, Florina Lumari, toată masa asta frumoasă. Și Iona lui Giambașu, cu respect. Și toată familia lui. Ia-uzi. Dar n-aveam inima tare, mă duceam de mult la vale. Așa face, două minute. Dar niciodată nu m-am dus și am rămas acolo sus. Nu fac numele de râs. Nu vreau să cobor vreodată. Nu vreau să cobor vreodată. Să nu-mi supăr la mea fată. Să nu-mi supăr băiatul, ca să nu-l iau oftatul. Pentru copilașii mei am să mă zbat pentru ei. Cei ce n-au crezut în mine, acum la toți le e rușine. Și se dau pe lângă mine, să le dau un pat de pâine, Doamne. Să rămână familia mea, rămână șef. Hai. Să trăiești împărat. Dar ia câteodată beau, că nu mai pe drumuri stau. Că un foc mare mă arde, că de casă sunt aparte. Sunt departe de copii, ce valoare au banii. Când mă sună fata mea
și îmi spune cu foc așa: vino acasă, tata-l meu, că nu mai pot focul tău. Ardă iar focul de bani, ei te duc printre dușmani. Nu vreau bani, nici jucării, vreau lângă mine să fii. Că mi-e inima secată atunci când ies pe la poartă, văd copiii că au tot stată. Și se-a căit inima în mine, tată, că nu ești cu mine. Of, of, of.